Noi salut la toată lumea! Astăzi revin cu o nouă poveste, una forță din liceu. Însă înainte să încep, vreau să vă reamintesc de giveaway, care nu uitați se desfășoară ca și un concurs. Și am o rugăminte. Zilele trecute m-am uitat și eu puțin peste statisticile mele YouTube și am observat că 63% din cei care vizionează clipurile mele nu sunt abonați. Așa că vă rog eu frumos, rupeți butonul ăla de subscribe să ne facem și noi o familie cât mai mare. Și nu uitați și de Instagram, pentru că acolo mai răspund la mesaje și vă mai țin la curent cu viața mea. Bun, și acum hai să-i dăm bătaie. După cum știți încă de prin clasele mai mici, eu am avut probleme cu matematica. Nu neapărat că nu mă dus capul să o pricep, însă atunci când acumulezi multe goluri la o materie precum matematica, nu mai ai nici cum să înțelegi ceea ce urmează să faci. Și acum, bineînțeles că alte două materii care se leagă perfect de matematică ar fi chimia și fizica, care și la alea eram copac. Acum, povești cu materiile astea am o grămadă, ba chiar și din facultate. Și încă mai dobândesc că am ajuns să fac o grămadă matematici, pentru că inginer mi-a trebuit. Însă astăzi mi-am adus aminte de un test de la română, la care sincer am copiat fain frumos. No, și după cum vă spusesem, eu fan matematică n-am fost. Însă cu partea asta filologică, adică română, istorie și geografie, pot să zic că mă împăcam destul de ok. Chiar dacă la română nu aveam cea mai bună profesoară. Și bineînțeles, nici eu n-am fost vreodată cel mai bun elev. Așa că, dacă mă întreb pe mine, e 50-50. Întotdeauna m-am încadrat pe la mijloc. Șeptarul și optarul erau ale mele. Și acum, întrebarea e de ce m-am dus până la urmă cu cască la test. Țin să menționez că era Bluetooth, adică de-aia ce avem noi în zilele de acum și se numesc AirPod-uri. Însă pe atunci, clar, eu n-aveam de alea, ci mai degrabă clasicile chinezării. Uite, adică de-asta, ia auzi. The Bluetooth device is connected successfully. În fine, totul a început, bineînțeles, într-o zi obișnuită de școală, la o oră de română. Și vă spun așa pentru că eu n-am fost prezent la ea. Eram undeva mai spre vest și mai exact Germania. Și da, știu, sunt cam des pe acolo, însă poți să aflați de ce într-o altă poveste. Și după spusele colegilor, adică S, Vărmio, Dei și Paul Mic, avea să anunțe un mic test dintr-o opere de bac. Că eram clasa 11-a. Ia că mă sună S, mamă, că fac o suplimentar. Alo, ce fac, puiule? Uite pe aici, pe la nemți. Tu ce mai faci? Da, abia ce am venit de pe la școală. Da? Cum a fost? M-a mai întrebat cineva de mine? Da, 1-2 profesori. Și ce-au zis? Păi și le-am zis că ești în Nemția. Da. Ce voiam să zic? Tu când te întorci? Da, pe sfârșitul săptămânii ăstea, undeva pe duminică seara, cam așa. Da? Păi vezi, puiule, că luni dăm test la română, din Moromeții. Și-o zis aia că nu cumva să lipsim, că ne ascultă din 5 opere. Păi ești nebun? Mersi că m-a anunțat, mă dau și eu să-mi caut un comentariu de la să-l învăț. Cu drag, spor să ai. Acum, clar, fix după ce am închis cu S, m-am dat să-mi caut un comentariu. Dar într-adevăr, m-am dat mai încolo, că de dat l-am învățat, am zis că dă-l încolo de test, că mai am timp o săptămână, ce mă apuc eu acum de învățat? Dacă totul aici mă duc și eu până oraș, pe la shopping, alea. Și așa am făcut. De acolo mi-am luat un training de la mișto Nike și niște căști de la Bluetooth fără fir. Da, logic, fără fir. Și cum dintr-o săptămână să fac o zi, mi-am adus din nou aminte de minunata mea lucrare la română. Și zic, mamă frate, că eu n-am învățat nimic, mâine-s pe drum, oboseală mare, hai că mă pun puțin să învăț acum, dau încolo de treabă. Și m-am pus să mă uit la un clip pe YouTube. Iar după clip am zis hotărât, gata, acum mă apuc pe bune, mă apuc. Dar ce să vezi, fratele meu, zici că-i făcătură. Cum netul de Germania e trecut printr-o ceapă și 3 cartofi, tastezi eu acolo Moromeții comentariu și poc, no internet connection. Please try again later. Acum te treziți. Ce să fac? Nu-i vina mea. Eu am încercat, dacă nu vrea să meargă, las că încerc eu mai târziu. Da, într-adevăr, am încercat mai târziu, la un grătar cu toți prietenii de pe acolo. Ce mai test la română? Dă-l încolo. În fine, grătarul se termină și urma ora de culcare, pentru că dimineața avea să plecăm pe la 4, că drumul e destul de lung până în România, undeva la vreo 16 ore cu mașina. De pe drum nu prea am ce să vă povestesc, adică am condus în mare parte, pentru că da, eu am permis din clasa 11-a. Și acum adevărul e că acolo puțin în interiorul meu mă frământa testul ăsta. Dacă luam o notă proastă, mi-o lua și media la vare rău de tot. Nu mai știu exact ce note aveam, dar știu că era important testul. În final am ajuns acasă și îți dai seama că după un drum atât de lung n-am mai avut niciun chef să învăț. Și m-am tot gândit ce pot să fac. Oare să-mi fac niște fițuici? Dar e imposibil, e o grămadă scris, frate. Ce mă fac eu, mai stăm și singur în bănci.
iar ideea avea să mă lovească direct din bagaj, atunci când despachetam. Mamă, am și uitat că mi-am luat căștile astea. E mișto că-ți de-astea Bluetooth, fără fir. Băi, ești nebun? Stai că mi-a venit o idee. Sunt căști fără fir, adică pot deveni invizibile. Ai, boss, am dat lovitura. Am un plan cum să dovedesc testul ăsta, mâncarea tata. Și încep să dau search pe Gulugu, comentariu Moromeții. Nu dura prea mult și am găsit. Mamă, fii atent că-s Dexter. Am referatul, mai trebuie să-l scurtez puțin, apoi mă registrez pe telefon și conectez căștile. Și bam, scriu după dictare. Iar casca, că pot să bag doar una într-o ureche, o rezolv cu un hanorac cu glugă. Înclin puțin capul și țin mâna la ureche cu gluga peste. Ca și cum aș fi plictisit la cât știu să scriu. Zi și făcut, iau telefonul, pornesc registrarea și încep. Opera literară Moromeții a fost publicată în 2 volume. Primul volum în anul 1955 și volumul 2 în anul 1967. Marin Preda a fost un scriitor novelist, romancier și membru al Academiei Române. În concluzie, după toate cele afirmate mai sus, putem spune că Moromeții este un roman. În final termin, conectez căștile și dau drumul la ce am înregistrat. Însă ca să fiu sigur că am dictat cum trebuie, m-am dat să scriu și eu ceea ce auzeam. Opera literară Moromeții a fost publicată în 2 volume. Primul volum în anul 1955 și volumul 2 în anul 1967. Dar ce să scriu, bossule, că după prima propoziție am rămas în urmă. Pauză, nu-i bine, trebuie să dictez mai rar. Altă înregistrare. Și încep din nou. Opera literară Moromeții. În fine, termin și cu dubla 2 și încep să scriu iarăși după dictare. A doua încercare părea să meargă perfect. Eu ținea ritmul și Dani din cască se auzea impecabil. Numai că acum intervenea și timpul, care nu știam dacă mă pot încadra în cele 50 de minute. Și zic, bun, acum e perfect, dar nu știu dacă mi-ajunge timpul, frate, că parcă e prea rar acum. Și dacă mai întârzie și profa, hai totuși, ca să fiu și mai sigur că totul o să decurgă perfect, să-mi calculez și eu puțin timpul, frate, că cine știe. Și am început eu, domnul matematician, să calculez cam cât ar dura toată operațiunea. Bun, dacă mai întârzie și doamna 1 minut sau 2, plus până ne împarte foi și mai știu eu ce, plus cât durează toată înregistrarea, hai să zicem 45 de minute și 30 de secunde. Plus minus acum, sigur. Acum clar, vă puteți da și voi seama, cu planurile să știți că n-o dați cu mine. Zici că eram din vreun film, deoarece calculam orice pas. Bun, dacă totul merge perfect, am rumâni la test. În fine, după atâta oboseală, în sfârșit, ajung și eu în pat să mă bag la somn. Dimineața m-am blindat cu un hanorac, mi-am făcut ce aveam de făcut pe acolo și hai la școală. Acum testul era undeva prin a 3-a oră, așa că am mai avut timp să mă gândesc la planul meu, sau timp să mă răzgândesc. Dacă mă prinde asta, am rupt-o în fericire, frate. Toți colegii erau cu caietele și cu cărțile în brațe, iar eu nici măcar n-aveam de pe unde să-l citesc. Dintr-o dată îl văd pe S cum vine către mine și la care el zice: "No ce, bă, cum o duci cu Moromeții? În Germania cum a fost?" "Bă, cu Moromeții bine, mă descurc. Și în Germania a fost super, să vezi acolo, bă, frate. Ordine, civilizație, nu vezi tu o groapă, un gard huluit și nici case de 10 culori. În principiu, super fain a fost." Și deși S este printre cei mai buni prieteni ai mei, bă, mi-a fost teamă să-i zic că am o mică unealtă secretă, așa că am ținut-o pentru mine. În fine, vine ora testului, mă așez pe poziție, bag casca în ureche, telefonul în buzunarul de la anorac și aștept momentul când pot apăsa pe play. Acum, după cum v-am zis, nu erau căști de-alea japoneze sau chineze sau cum le mai zice lor. Era pur și simplu cască Bluetooth și asculți muzică cu ea, adică dacă nu o ascunzi, clar se vede în ureche. Și acum, cum eu n-am păr lung, am explicat improvizația mea cu gluga de la hanorac. Însă am ales să nu o pun în cap, să mă pună să o dau jos, ci așa mototol pe ureche și cu mâna sprijinită la cap, plictisit de viață. Vine doamna, ne împarte foile și încep operațiunea dă-i tal pe bros să nu te prindă. Acum la început stăteam o leacă încordat, de ce să vă mint? Vă dați și voi seama ce notă bună luam dacă mă prindea și pe lângă urmările pe care le aveam. Însă în viață, dacă nu riști niciodată, n-ai să câștigi. Și deși în primele minute nu am mers chiar așa cum așteptam, pentru că era destul de multă gălăgie prin clasă, știți
știți și voi agitația dinaintea testului. După vreo 5 minute, știi cum o mers, bă? Ceas, lună și bec. Scriam, dărupeam. Doamne ferește să se fi terminat pixul. Opera literară Morometti a fost publicată în 2 volume. Primul volum în anul 1955 și volumul 2 în anul 1967. Ba chiar la un moment dat profa era lateral cu mine și în capul meu suna ceva de genul ăsta. Mamă, dacă știi tu ce manevră fac eu aici, ce unul fain mi-ai da. Totul mergea strună, până cu vreo 10 minute înainte de sfârșit, când din cască se aude o voce feminină care zicea: Your battery is low, disconnected. Hai s-o descărcat. Acum, norocul meu e că nu mai aveam mult de scris, puțin din argumentul 2 și concluzia pe care oricine știe să o facă. Ba acolo în argumentul 2 de pe la mine cu Ilie Moromete, cu țărani eu știu ce, că avea o mare autoritate pentru oamenii din satul său, de astea m-am tot repetat pe acolo. Iar concluzia, aia default pe care o știe toată lumea. Și gata, aia ticule, m-am rezolvat. Acum clar, nu puteam să predau lucrarea cu casca în ureche. O scot fain frumos subtil în glugă, așez gluga la spate și gata, bossule. Operațiunea dă-i tal pe bro să nu te prindă, încheiată cu succes. Sincer, la 10 nici nu mă gândeam, dar măcar la un 7-8 speram. Nu cum e, bă, ai știut? Am rupt scrisul, a fost bine, bă, rău de tot. Da, chiar, a fost foarte bine, foarte bine. Acum doamna era foarte conștiincioasă atunci când venea vorba de teste. După maxim 2 zile le aducea. No, trec rapid astea 2 zile și aduce asta, lucrările. Copii, v-am adus lucrările. Unii v-ați descurcat surprinzător de bine, alții mai încăpea. Corneluș, 4/5. Progres de la ultimul test. Mulțumesc, doamna, să trăiți. Giulia, 9. Ai greșit un cuvânt, nu ți-am putut da 10, 9 acum. Ilie, 3. Ai scris de harapal, Doamne ferește-mă, de rău, n-am văzut așa ceva. Să vedem, S, 9. Bravo, băiete, bravo. Dani, surprinzător, 8/9. Ți-o opri Germania, bine de tot. 8/9, mulțumesc frumos, să trăiți, trească româna, doamna profesoară. Și uite așa am rezolvat eu testul, pa chiar și media. Și bă, ca să știți de pe acum, pe planuri, orice ar fi, n-o dați cu mine. Din orice poți să scot ceva. A, da, și cât despre căști, bă, nu le-am mai folosit vreodată în scopuri de copiat. Cred că și acum le mai am, însă undeva prin sertare. Dacă le mai găsesc, am să postez o poză pe Instagram. Urmăriți-mă și acolo dacă sunteți curioși și vreți să le vedeți. Și cam asta ar fi. În final vreau să mulțumesc din nou pentru toată susținerea. Și nu uitați de un like, subscribe și un share. A, da, bă, și de acum încolo intrăm în sezonul de iarnă. Așa că să vină poveștile specifice. Până data viitoare, eu am fost Dani și vă salut pe toți. Ceau les!